Cea mai ușoară metodă cum să faci bani în Germania. Fiți atenți aici. Într-o zi m-am dus la Lidl ca să cumpăr niște alimente, aveam și o listă de cumpărături. Eram tare concentrat să fiu atent la listă, să nu cumpăr și altceva. Știți cum e când mergi la Lidl, te duci după două lucruri și ești cu polizorul unghiular și cu chilozi la Parkside. Și cum mă apropiam eu de magazin, apare unul în fața mea. E încet către mine cu o foaie în mână, nu zice nimic, îmi face semn ca și cum ar prezenta o reclamă din aia la surdomuț. Pe mutră, clar omul nu era neamț. Îmi dat instant seama că era cu național de-a nostru. Era ediția aia de export cu apucături antreprenoriale. Bineînțeles că m-am gândit eu că vorbește și românește. Parcă citeam gândurile cum zice către mine: boss, dăm și mie 5 euro. Și zic eu așa direct către el: hai să nu ne jucăm de-a surdomutul, că suntem amândoi români. Și zice către mine: da, ești român? Zic că el îs neamț, more, dar mai am din când în când apucături de român. Normal că-s român. Deci ce față avea, cred că te dădeam atunci o hărincă, că e direct pe spate. La un moment dat își revine, mă, și începe și îmi povestește de parcă eram la interviu la ProTV. Zic că el: da, să merită să umbli aici în parcă? Păi să merită, șeful, cum să nu se merite? Că fac 500 de euro pe zi. Că mă mut din oraș în oraș, dorm la hotel, n-am cheltuieli multe. Mă, băieți, în capul meu era liniște ca la slujba de duminică. Adică eu muncesc o zi întreagă de mă rupt pe 100 de euro, dar omul ăsta, fără să scoată o vorbă, îți face 500 de euro pe zi. Mă stau să mă gândesc să-mi deschid și o afacere, mă duc și le vând la nemți horincă în parcare. Dacă încă nu te-ai abonat, dă o abonare, că am horincă de vânzare.